Salutare și bine v-am găsit pe canalul meu unde postăm cu mașini. A venit vremea bună din câte puteți vedea și haideți să mergem afară. Bună, dar ce faceți, măi? Și tu pe unde ești? Unde te-ai ascuns, ha? Vreau să știu dacă ați mâncat sau dacă ați auzit de lapte de pasăre. Practic așa arată, este lapte cu vanilie și ceva spumă de la ou. E un desert foarte bun. Astăzi ieșim cu Mustang-ul, dar într-o zi trebuie să ieșim și cu Hyundai-ul, că sărmana mașina am pensionat-o, abia mai umblu cu ea. Bun, fiți atenți aici. Am pus la echipamente și avem și în spate. Acum haideți să facem cold start-ul de astăzi. Am niște picături aici pe volan, habar n-am de unde și încerc să șterg. Doar că nu mai am șervețele umede, adică mai am astea, dar nu mai sunt umede deloc. Cred că va trebui să mergem să luăm niște șervețele umede, că... Aoleu. Hai că sunt curios ce consum scoatem. Acum mai dăm reset. Am avut 19.5, vedem la final de vlog cât avem. Ai alt chef de viață cu vremea asta, nu știu, după atâta iarnă și toate alea. Vezi că intră bine, rău. E vreo ora 12, 12:44 și am dat de trafic, dar imediat ieșim din oraș și e lejer. Merem la magazin repede. Am luat apă și ceva șervețele umede pentru a șterge volanul. Doamne, deci am luat cele mai gunoi șervețele. Nu pot de alea pentru mașini. Nu avea magazinul secțiune de auto. Vezi că nu-i rău, nu-i rău și face treaba. E bun, bă, e bun. Am curățat și volanul și acum haideți să merem la drumuleț undeva. Am pus GoPro într-o poziție interesantă. Cred că se vede ok. Puțin cred că e strâmb. Dar încerc și eu ceva nou astăzi. Trebuie să găsesc o poziție a telefon, că tăplică. Da. Avem o cale ferată care nu mai funcționează aici, dar e urâtă rău de tot și dacă nu te duci încet, aici rămâi cu mașina. Încă n-a dat verdeața pe afară, dar e o perioadă așa de frumoasă de stă pe afară temperatura doar între 15 și 17 grade și e foarte plăcut și n-ai cum, bă, să nu ieși. Am zis că trebuie să mai ies, să fac un vlog cu mașina, să mă bucur un pic de afară. Acum urcăm pe centură aici. Vai, ce-mi place cum sună mașina asta. Și e stoc. Va trebui să-i fac evacuarea. Ia uitați cum arată GoPro pus aici lângă mine. Vreau să-i fac evacuarea la mașină. Am făcut și ITP-ul recent și e ITP-ul valabil 2 ani la mașină. Deci asta e de bine. E momentul perfect pentru a face evacuarea. Singura problemă la evacuare este că am ECU blocat pe mașină. Ce înseamnă asta? Ei bine, ECU este practic creierul mașinii și este un mic calculator ECU care zice motorului câtă benzină să-i dea, cât aer să-i dea, bla bla bla, face calculele, da? No. Și dacă tu îi faci evacuare la mașină, trebuie să modifici și ECU, să tunezi mașina pentru evacuare. Iar ECU fiind blocat, nu poți face asta. Deci, ca să-l deblochezi, trebuie demontat, trebuie trimis la cineva care știe să-l deblocheze și toate astea durează mult timp. Și mi-e frică că dacă încep să pun evacuarea, urmează să stau o lună sau ceva de genul fără mașina, care e destul de nasolă. Dar dacă așa e procedura și nu prea am ce face, aia e, o să renunțăm la mașinuță o lună și după avem evacuare nebună. E al nostru un pic drumul. Hai să ne dăm apoi. Ce tare. Mi-ar plăcea pentru evacuare
să avem și niște popsuri. Mașina de stoc de fabrică ea are niște popsuri. Problema este că sunt foarte subtile, foarte mici în ei de fiecare dată. Dar ce tare ar fi când dai un downshift să facă puf după tine, e mișto, nu știu. Să aibă un pic mai multă personalitate, vorba aia. Ce tare se vede drumul așa, în jos încolo. Ce fain se vede satul încolo. Tare zona asta. Dai și de aer curat aici. Aer curat, priveliște mișto, ce să mai vrei. M-am întors într-o zonă unde nu prea ai voie să te întorci și m-a văzut poliția și a fost tot ok. Ce vreau să zic cu asta este că respect poliției, deci mă întoarsem într-o zonă unde nu prea ai voie să te întorci, dar nu era nimeni gen și da, adică era common sense, au fost înțelegători, tare asta. Teama mea cea mare este că atunci când fac un clip de genul unde plec cu mașina și las camera, să nu vină careva să mi-o fure. Cum ar fi? Mă duc, când fac videoclipul, mă reîntorc să iau camera și nu mai există camera. Wow! Ia vedeți priveliștea asta cu munți încolo. Cum arată. Wow, absolut frumos. Și drumul cum se duce. Natură curată, cu niște asfalt. Hai că încerc ceva ce n-am încercat încă. O să punem GoPro afară. Unde afară? Ei bine, aici cumva o să-l punem aici. L-am pus aici, prima dată încerc ceva de genul, în teorie n-ar trebui să pice. Ok. Am așa emoții să nu pice, dar n-are cum să pice, dar no. Ce tare o să fie aici când e înflorit totul. Și apoi e verde doar pe ambele părți. Cred că arată mișto rău tot în cazul ăla. N-are nimic, că mai venim aici într-o zi. Poate venim cu Hyundai-ul când ar fi înflorit, așa fain, frumos. Așa, m-am oprit aici la niște aer curat. Numai câmp și dealuri în fundal acolo. Soarele e puternic rău. Trebuia să iau ceva și de mâncare, era mai bine. Deci priveliștea încolo, zici că e poza de fundal de pe Windows XP, dacă știți ce zic. Acum că vine vremea bună, vreau să fac și eu ceva mai multe vloguri, să ies pe afară mai des, alea. Până acum trăgeam de coadă că e frig, că n-am chef, dar e vreme bună, nu mai am nicio scuză. Așa că dacă aveți niște idei de vloguri, m-ar ajuta mult să le scrieți în comentarii ce vloguri am putea face cu mașina, idei de vloguri și cu Hyundai-ul. Vreau să cumpăr o cameră 360, de aia de o pui aici, e așa un băț, așa arată. Și se filmează mașina practic 360 de grade, ceva de genul, așa, în priveliștea asta. Da, aia e faină și mă gândesc să iau o cameră de aia. Îți dă așa un vibe de zici că ești în jocuri video, cum se vede de sus, arată foarte mișto. Mai toată iarna am umblat cu Mustang-ul și se și vede, vreau să vă și arăt de ce zic asta. Am observat aici la aripă, la spate, că sunt niște zgârieturi aici care nu cred că ar fi zgâriat o altă mașină. Ce cred eu că s-a întâmplat sunt efectiv pietrișuri și chestii de la iarnă. Nu știu cât de bine se vede pe cameră, habar n-am, poate pe umbră mai tare, nu știu exact. Aici se vede clar că este ciobită. Da, aia e mașină până la urmă, adică nu o ții doar în garaj. După cum v-am zis, vreau să-i fac evacuarea, dar nu știu când. Cred că luna viitoare, în aprilie, s-ar putea să mă apuc. Ar merge să-i fac un polish undeva, că chiar dacă o spăl, nu știu iarăși dacă se vede pe cameră, dar are o groază de pete și chestii, mai ales pe parbris, se vede cel mai tare din înăuntru. Astea sunt scurgături, astea vin jos, dar sunt niște pete care vin doar de la polish. Aici la oglindă am mai tras o zgrietură. Am făcut un prieten în Cluj și când am coborât la mall, deschide și el ușa și spang, direct în oglindă. Let's go! N-are nimica. Uite, aici cred că se văd mai pronunțate petele alea de care v-am zis, care ies doar la polish sau... Da, mă rog, ideea este că când spăl mașina, oricât aș pleca, nu vine jos. Cred că vine cu ceva soluție anume, nu știu exact. Trebuie să-mi pun cauciucurile de vară
dar numai la început de aprilie, încă am astea de iarnă, dar sincer în temperatura asta pe care o avem acum, 16 grade, 17 câte sunt afară, intră cele de vară lejer. Mi-ar plăcea să bag mașina acolo în mijlocul câmpului, să-i fac o poză, ce tare ar fi. Ce mi-ar plăcea să mai pun? Ar fi bara de Shelby, care arată așa, vă arăt o poză. Mi-ar plăcea să o pun, ar face mult mai faină, mai agresivă în față, însă nu i-aș pune logo-ul de Shelby, aș lăsa ăsta de Mustang sau chiar poate deloc. Dar cred că i-ar sta fain cu bara de Shelby. Mă gândisem la colant, mă gândisem la un mov de la Purple Midnight, însă nu știu, parcă n-aș colanta-o, că îmi place mult galbenul ăsta, dar parcă aș fi schimbat ceva la ea, nici nu știu. Da, nu, colantul e ultima pe listă momentan în orice caz. No, Shamu, dacă toți suntem afară, hai să și auzim un pic. Pentru că așa se face cu V8, trebuie să și auzim, nu? Stai că am toate sculele pe scaun. Nu știu dacă v-am zis, dar mașina are și un mod silențios. Mă rog, are mai multe moduri. Ăsta e cel mai hangoșe mod. Hangoșe, ziceți, am cum se zice. Cel mai zgomotos mod. Și avem quiet care sună așa. Da, deci din câte puteți auzi, chiar este mult mai silențioasă. Și acum dăm înapoi pe cel mai zgomotos. Da, e tare să ai și un mod silențios dacă mergi undeva seara târziu și nu vrei să deranjezi sau ce știu eu. Am zis că mi-aș face evacuarea. Evident, făcând evacuarea vreau să fie mai gălăgioasă, însă categoric vreau să păstrez sistemul de valve, să pot să o țin și silențioasă când vreau să mă duc pe undeva, să nu deranjăm lumea. Deci da, fraților, cam atât cu acest vlog. Îmi bate soarele de-mi scoate ochii. Vine vremea bună, să fie tot vreme mai bună, să nu vină troleală prin aprilie să ne facă fente de alea urâte cu vreme nasoală, frig, rece. Am uitat să vă arăt consumul 15.2. Vezi că e ok, chiar e ok. Mai scrieți-mi în comentarii idei de vloguri și ne vedem într-o altă zi cu un alt vlog. V-am salutat!